Este un stadion la standarde moderne. Aș vrea să ne vorbiți puțin despre acest proiect și cât de important este el pentru oraș. Stadionul ideal era și a fost emblema orașului. Toată lumea de copil știam de stadionul, era singurul stadion din Cernavodă. Toată lumea, aveam o echipă foarte bună de fotbal, toată lumea venea, toată Cernavoda venea, era un spectacol, veneau la meciuri. Într-adevăr, este emblema orașului, este un proiect foarte frumos. Vom avea 700 de locuri, va fi cu nocturnă, sunt nocturne, se vor monta acum și într-adevăr va fi un stadion la standarde înalte. Ce fel de sporturi vor putea fi practicate aici? Vorbim numai despre fotbal sau și despre altele? Da, deci numai fotbal. Într-adevăr avem și o pistă de atletism, dar nu este omologabil. Vom face la celălalt stadion 6 piste care vor fi omologabile pentru competiții. Acestea vor avea decât două piste pentru cetățenii din Cernavodă care vor să vină să alerge pe stadion. În rest se va juca fotbal pe stadionul acesta și copiii, bineînțeles, poate să joace o miuță, deci va fi deschis pentru toată lumea. Este un stadion pentru Cernavodă. Încurajează administrația Negoiță ideea aceasta de sport, de performanță, de mișcare, de ce nu? Păi dacă stăm și calculăm 4 milioane anual se dă la sport, vă dați seama că a încurajat sportul de masă, decât copiii să stea, eu știu, să joace pe Facebook și să pe telefon, a creat un sport de masă care avem aproape toate secțiile, începând de la șah până la handbal, ce să zic, toate secțiile. Într-adevăr a încurajat sportul domnul Negoiță și sperăm și în continuare la fel. Lucrurile avansează într-un ritm alert și aș vrea să ne spuneți care sunt etapele pe care le-ați parcurs până acum și ce urmează să faceți. Deci lucrarea cea mai importantă din tot proiectul este tribuna cu vestiare. Deci tribuna acum este la cota, se va turna săptămâna viitoare cota 0 și după aceea o să înceapă pentru planșeul și zidăriile pentru vestiare și tribuna, va forma tribuna, se va vedea. Acum de bea am ieșit din pământ, cum s-ar spune. Vreau să ne spun câteva detalii tăice. Eu știu, ce fel de fier folosiți, cât ați folosit până acum și așa mai departe, ce fel de beton? Până acum în tribuna au intrat 60 de tone, 60.000 de kilograme de fier. Betonul este 25-30, ca și clasă de beton. Urmează pardoseala cota 0, care va fi cu termosistem, cu folie. Peste se vor turna cadrele, stâlpi, grinzi și după aceea se va face zidăria peste cota 0. Clădirea ce înălțime va avea sau câte etaje? Clădirea va fi clădire cu parter. Tribuna va fi pe exterior, 700 de locuri, mai puțin intrarea unde se vede intrându-o acolo. Vestiarele sunt în spate și peste tribună, în două treimi din toată tribuna, va fi copertină metalică. De la stadiul actual știu că poate este dificil, dar cum prevedeți că va evolua? Veți reuși să faceți din această iarnă sau până în iarnă cât veți reuși să faceți din ea? Deci până la sfârșitul octombrie tribuna va fi ridicată și cu arhitectură, mai puțin probabil finisajele și gardul se va închide și vor începe rețelele. Probabil pe undeva pe la mijlocul anului viitor o să fim gata cu totul. Dificultăți? Ați întâmplat până acum? Dificultăți, am trecut de dificultăți. A fost pe o dispoziție de șantier, s-a trecut peste, ne-a mai îngreunat puțin ca și timp,
Dar s-a trecut și aici a fost, asta e lucrarea cea mai de anvergură din tot proiectul.